Frumoși mei gemeni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna iulie, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în gemeni. Începem primele 3 mesaje pentru voi, să vedem care sunt. Mai amestecă un pic, e posibil să se audă gălăgie de pe stradă. Am lăsat geamul deschis pentru că e răcoare la noi azi în sfârșit și profit de ocazie să intre răcoarea în casă, așadar sper să nu deranjeze foarte tare. Hai să vedem. Primul mesaj. Coerență. Mai tot iese la voi mesajul ăsta. Mai tot timpul. Vinovăție. Wow. Și avem un da aici. Și mesajul da l-am mai văzut la gemeni. La capătul cărților avem fericire. Dragi gemeni, voi sunteți cumva aici, toate cărțile, mesajele pentru voi sunt către către a spune da fericirii, împlinirii sufletești. De ce? De ce nu? De ce te simți vinovat încă? De ce simți că nu ești coerent? De ce? Sau de ce nu ești coerent? Da? Adică aici ca și cum, puneți ordine un pic între minte, suflet și ce se întâmplă, ce percepi tu în jurul tău. Există coerență, realitatea ta este ceea ce mintea și sufletul tău își dorește. Pentru că dacă nu există coerență, nu avem cum să manifestăm nimic sănătos pentru noi, da? Lasă arătat cu degetul către alții sau să-i lași pe alții să arate cu degetul către tine. Tu concentrează-te pe tine. Aici ca și cum tu puneți ordine în tine întâi și după aia te uiți dacă cineva te acuză sau dacă cineva, nu știu, zice că nu ești sănătos la cap sau altceva. Sau tu pur și simplu te simți vinovat că vezi, Doamne, nu reușesc să mă centrez. Încearcă, fă ceva, fă eforturi ca să poți să te centrezi, să vezi ce vrea mintea ta sau ce-ți spune mintea ta, ce spune inima ta și dacă realitatea ta coincide cu aceste două energii din tine, da? Nu te mai uita la ce zice lumea, nu te simți vinovat, tu pur și simplu spune da. E ca și cum spune da fericirii, da? Fericirea se atinge în momentul în care mintea, sufletul și realitatea coincid. Nu pot spune altceva. Adică, ce-ți trece prin minte trebuie să treacă prin filtrul sufletului, cumva, intuiție, ca să vezi dacă e bun sau nu pentru tine. Nu te simți vinovat sau nu te uita dacă o să fie lumea de acord în jurul tău. Nu te simți vinovat tu că vrei să faci schimbări în viața ta. Da? Tu pur și simplu îmbrățișează acel da, acea confirmare a vieții care spune da, geamănule, hai, centrează-te, fă ceea ce tu ai nevoie ca să fii fericit. Nu am altceva de zis. Dar fă-o. Nu te mai uita cine te judecă sau nu te mai uita că vezi, Doamne, nu pot, că mă simt vinovat, eu cum să fiu fericit când copiii în Africa mor de foame? Da, mă dau un exemplu tâmpit. Hai să fim serioși. Cu ce poți tu să rezolvi lucrurile din Africa când alea ține de guvernul lor și de altele? Bine, nu vreau să intru mai adânc pentru că, da, e doar un exemplu. Așadar, vezi de tine, vezi de treaba ta, tu fii coerent cu ceea ce îți dorești și du-te, Doamne, și îndeplinește-ți odată dorințele. Fii fericit, dă-ți voie să fii fericit, nu te mai... da. Acum, pentru alții dintre voi, atenție aici. Unii dintre voi aveți sentimente de vinovăție pentru faptul că ați spus ceva cândva. Ați spus ceva, nu știu, poate un adevăr. Însă, acel adevăr nu v-a dus nicăieri într-un fel sau altul, nu v-a dus pe pozitiv.
sau nu v-a adus rezultate pozitive, mai bine zis. Și e ca și cum în mintea voastră nu înțelegeți de ce sunt acuzat de nu știu ce când eu am fost sincer. Da. Încearcă să spui puțină ordine în gânduri, pentru că și dacă tu ești acuzat sau dacă tu te simți vinovat de faptul că, vezi, Doamne, am fost sincer și mai bine nu o să mai fiu sincer de acum înainte, nu. Aici vorba despre n-ai cum să nu fii sincer. Cui convine sau cui nu-i convine sinceritatea ta este problema celuilalt, nu e problema ta. Atâta timp cât în tine există coerență, tu poți să trăiești liniștit, fericit, cu capul pe pernă, să dormi liniștit, pentru că cine n-a înțeles a fost celălalt, nu tu. Tu ai fost sincer. Asta e. Cel care a luat lucrurile cum le-a luat, pentru că nu este treaba ta. Da, nu știu, așa îmi vin mesajele, dragii mei. Unii dintre voi poate aștepta să spun ceva urât despre gemeni, dar nu asta este intenția acestor mesaje, cel puțin. Mai departe, Rege de Spade. Cu toții putem învăța lucruri importante unul de la altul. Poate că mai e de învățat de la anumite persoane. Ceva care să te ajute să devii din ce în ce mai coerent. Regele de Spade este o persoană foarte mentală, o persoană foarte logică, o persoană foarte coerentă, da? Și aici ți se cere într-un fel sau altul să fii în coerență cu ceea ce vrei și poate că mai ai de învățat câte ceva. Deschide-te către a învăța lucruri. Regele de Spade este judecătorul suprem, este corect, doar că de multe ori are tendința să se apere, să se protejeze, să se pună în defensivă. Atenție dacă știi că ești persoana care te pui în defensivă sau dacă tinzi din start să zici că te simți atacat, aici încearcă să te deschizi ca să înveți ce vrea să spună celălalt. Pentru că poate vei înțelege altfel lucrurile. Poate fi și asta. Împăratul. Să fii o autoritate în propria viață implică multă responsabilitate. Ca tu să fii crezut, ca tu să ai o poziție respectabilă aici, da? Pentru că atât Regele de Spade cât și Împăratul sunt două forțe respectabile. Sunt persoane impunătoare, sunt persoane care nu neapărat că impun respectul, ci se fac respectate prin propria alură, așa, da? Când apar. Ca și cum cu de-al de ăștia nu poți să te bagi prea mult în seamă de la un nivel care să nu arate un respect, da? Așadar, dacă tu vrei să fii respectat, dacă tu vrei, e indiferent că ești femeie sau bărbat, aici nu vorbim despre sexe, da? Dacă tu vrei să emani această energie de respectabilitate, nu știu dacă e corect în românește, tu trebuie să înveți întâi să te responsabilizezi de tot ceea ce gândești, de tot ceea ce simți, de tot ceea ce trăiești în realitatea ta, de-aia vorbim aici despre această coerență, să te responsabilizezi de tot ceea ce, nu știu, într-un fel sau altul, tot ce ai zis cuiva, cândva, chiar dacă a fost sincer sau nu, poate te simți vinovat, poate, nu știu, sau ești acuzat, da? Ești arătat cu degetul. Cât de responsabil, pentru că aici avem mesajul, mai ai ceva de învățat și mesajul de responsabilitate. Câtă responsabilitate ți-ai asumat în tot ceea ce ai spus, în tot ceea ce, în comportamentele pe care le-ai avut? Cât de mult ți-ai câștigat respectul? Cât de mult știi să te impui în fața celor care te acuză?
cât de multe argumente coerente aduci, cât de pregătit ești din punct de vedere al interiorului să te să ai curaj să te îndrepți către propria fericire sau să trăiești acea fericire pe care ți-o dorești. Cât? Toate aceste întrebări de cât din ce am zis până acum au legătură cu, ok, dacă tu vrei să fii iubit, respectat, apreciat, nu știu, numește cum vrei tu, dacă știi că mai ai de învățat anumite lucruri, învață de la alții, însă nu încerca să te impui sau să fii autoritar dacă nu te responsabilizezi tu, în primul rând, de propria fericire, în al doilea rând, de propriile atitudini, de propria, de acele persoane care te arată cu degetul, da? E o perioadă de asumare, vine să spun, gemenii trebuie să deschidă să-și asume anumite lucruri, să devină din ce în ce mai siguri pe ei, mai coerenți și să se îndrepte către a trăi așa cum își doresc. Însă, e posibil ca unii dintre voi să mai aveți de învățat câte ceva de la alții. Avem 8-ul de bâte. Aprinde focul sub ceaunul tău și du-te, du-te, du-te. Foarte tare. Mesajul ăsta nu l-am văzut niciodată. E în premieră. De câte ori am folosit acest card, acest set de cărți, nu am văzut această carte. N-a ieșit niciodată. Acum el avea în premieră, probabil de un an de zile de când l-am acest oracol, nu l-am văzut. Așadar, aprinde focul sub ceaunul tău. Aici avem imaginea unor mici vrăjitoare care și-au aprins lumânările. 8-ul de bâte, știm foarte bine că este cartea țintirii. Da? Acea nevoie de a ținti mai sus. 8-ul de bâte sunt mesaje care vin către noi, care ne ajută să ne impulsioneze sau să ne impulseze, nu știu cum e corect în românește. Însă este vorba despre, ok, când vorbim despre aprinde focul sub ceaunul tău, ce vrea să spună? În tine. Tu ești acel ceaun, da? Acea oală. Dacă tu nu spui da, dacă tu nu te implici, dacă tu nu te responsabilizezi, dacă tu nu înveți și de la ăla și de la ăla și de la ăla și doar stai să fii ori acuzat, ori să te simți vinovat, nu te ajută cu nimic. Nu o să ajungi niciodată să trăiești fericit, așa cum îți dorești. E vorba despre, ok, tu trebuie să spui da, acum, de acum înainte fac așa. Da? Tu trebuie să treci la acțiune. Nimeni nu poate să te împingă, nimeni nu poate să dea ajutor în fund. Hai de geamănule, fă aia, fă aia, fă aia. Nu, aici vorba despre tu treci la acțiune și du-te, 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 du-te. Asta îți spune acest mesaj. Așadar, eu mai mult de atât nu pot să spun. Foarte tare mesaj. Ține doar de tine să treci la acțiune. La capătul cărților avem, da, e foarte interesant, 7 de cupe, l-am mai văzut la voi. Nu toate opțiunile care ți se oferă sunt opțiuni bune pentru tine. Poate unii dintre voi aveți foarte multe, nu știu, nu neapărat foarte multe, ci aveți mai multe opțiuni și de aia nu sunteți coerenți, nu știți cu adevărat ce vreți, mai aveți de învățat, de aia zic. Unii dintre voi încercați să... Poate sunteți pe drumul cel bun, însă nu ați ajuns la... n-ați așezat coerent în voi toate acele, nu știu, evenimente, mesaje, poate de ce nu, cu 8 să aibute. Și încă sunteți așa într-un fel de telenovelă în care idealizați, în care, da, parcă aș vrea aia, da, parcă și dacă cealaltă variantă e mai bună, da, și, da, aici e un fel de
iluzie, de îmbătat cu apă rece. E nevoie să ieși de acolo și să începi să-ți asumi că viața e despre tine, viața ta e despre tine, da? Și doar tu ești cel care trebuie să treacă la acțiune și să facă ceva, să ajungă să trăiască fericit, pentru că toți vrem să trăim fericiți. Foarte interesant. Hai să vedem îngerii iubirii. Da. Separare, foarte tare. Lasă-ți prietenii să te ajute. Și izolare. Iubire neîmpărtășită. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, poate că unii dintre voi sunteți într-o relație în care îmi vine să zic, nu știu dacă există răceală sau există separare deja. Ori este momentul să vă separați, ori e momentul să vedeți că de fapt în relația asta trăiți practic izolați, unul într-o cameră, unul într-o cameră, nu mai aveți nicio treabă unul cu celălalt. Ajungeți poate, nici nu vă dați seama că de fapt poate nici tu nu mai ai sentimente față de partener, nici partenerul față de tine. E vorba de coerență. Te simți vinovat dacă ar fi să rup relația? În primul rând, aici cu împăratul ăsta pot spun că ca tu să fii respectat în relația ta, tu trebuie să fii o persoană responsabilă. În același timp când vorbim despre o relație, vorbim despre două persoane. Care este responsabilitatea fiecăruia dintre noi în relație? Ce învățați unul de la celălalt cu regele ăsta de spade? Ce ați învățat în timpul relației voastre unul de la celălalt? Pentru că aici avem mesajul iubire neîmpărtășită. Nici tu și nici celălalt probabil că nu mai aveți nicio treabă unul cu ălaltul, da? Ca și cum am omorât într-un fel sau altul, vine să spun, ne-am omorât relația. Dacă relația a fost ok la început, ați avut o problemă sau mai multe probleme, care în loc să le asumați și să vă responsabilizați, ce ați făcut este să, de ce nu aici, să vă aruncați oale în cap, să vă simțiți, nu să vă simțiți vinovați, să vă acuzați, unul pe celălalt, în loc să rezolvați. Insist, dacă relația a fost ok de la început sau a început ok relația. Pentru că acum relația asta se regăsește în momentul în care, ok, ce facem? Ne despărțim? Că deja avem ani de zile sau nu știu cine știe cât timp de când trăim în camere separate, suntem colegi de apartament și nici eu nu știu dacă te mai iubesc și nici tu nu știu dacă mă mai iubești. Așadar, ce facem? Foarte interesant. Vedeți ce faceți, pentru că unii dintre voi, poate cea mai bună variantă este să vă despărțiți. Lăsați-vă prietenii să vă ajute aici, ni se spune într-un mesaj. Cere și acceptă ajutorul celorlalți. Mergeți și vorbiți cu cineva de încredere. Cineva de la care puteți să învățați, da? Cu toții putem învăța lucruri importante, unul de la celălalt. Avem mesajul regelui de spade. Nu te duci ca să te plângi sau să-l faci pe celălalt vinovat de tot, pentru că într-o relație nu e doar unul singur vinovat. Sau nu neapărat că vorbim despre vinovați, e vorba despre ok, fiecare dintre noi am făcut ceva în relația asta. Da? Inclusiv faptul că ai făcut prea mult poate să fie, da? De ce ai făcut atâta? Dacă n-ai avut cu cine, mă refer. Nu vorbim despre cine e vinovat. Că vinovat poți fi și tu, chiar dacă ai făcut mult prea mult decât ar fi trebuit. Dar nu e vorba de a
atâța sentimentul de vinovăție, ci e vorba despre a conștientiza, hai să vedem ce, Doamne iartă, facem. Ne separăm, ne despărțim pentru că nu ne mai iubim sau o mai lălăim așa. Aici e vorba, ok, lasă-ți pe prietenii să te ajute sau nu neapărat la prieten, dacă nu ai prieten de încredere cu adevărat care să-ți vrea binele, du-te la terapie, du-te, vorbește cu un terapeut, cu un coach, cu un cine vrei tu. Da? Însă, aici e vorba despre, ok, dacă ai alte opțiuni în exterior, mare atenție aici și tu crezi că este fericirea ta, bla bla, ce știu eu, nu știu. Aici nu am indicii cum că ar fi intervenit cineva în relația voastră. Avem sentimentul de vinovăție, într-adevăr. Eu nu pot să spun neapărat că mi-arată toate cărțile astea, că vezi, Doamne, da, Doamne, uite, am cunoscut pe altcineva sau celălalt a cunoscut pe altcineva și de atunci îmi fac aici mari iluzii cu persoana asta și așa. Și aici mesajul e, nu toate opțiunile care ți se oferă sunt opțiuni bune pentru tine. Atenție, da? E o avertizare pentru unii dintre voi. Nu știu, voi știți. Dacă sunteți singuri, poate că voi doar ce v-ați despărțit sau poate că, nu știu. Nu știu dacă e vorba de faptul că v-ați despărțit dintr-o relație de lungă durată sau într-o căsnicie sau ceva de genul. Aici e vorba despre... Mie vine să spun despre sechele pentru unii dintre voi. Da, voi aveți traume, unii dintre voi aveți traume din cauza separărilor, ca și cum eu nu mai vreau să trec prin asta. Și ca să nu mai trec printr-un divorț sau să nu mai trec printr-o despărțire, prefer să nu mai intru într-o relație. Și stau și trăiesc așa singur cuc și îmi trăiesc viața cum vreau eu, pentru că nu vreau să mai ajung în punctul în care să nu mă simt iubit sau să simt că nu există reciprocitate între mine și un posibil partener. Și aici din nou vorbim, poate că ai nevoie să te duci să faci o terapie ca tu să te pui din nou pe picioare. Și în același timp să înveți să îți asumi că în relații trecem și prin bune și prin rele. Poate în unele momente nu știm să alegem partenerul potrivit pentru noi și de aia are loc o despărțire. Poate că, nu știu, idealizăm într-un fel sau altul un partener și după aia ne desumflăm, pentru că e și cartea dezamăgirii 7 de cupe, da? Ne dezamăgim pentru că noi am idealizat în mintea noastră imaginea acestei persoane și credeam că o să fie așa, ca în filme și, vezi, Doamne, am văzut că de fapt nu are nicio legătură cu povestea care mi-a făcusem eu, telenovela care mi-a făcut în capul meu. Și normal că am ajuns să mă despart. Însă asta nu înseamnă că trebuie să aleg, da? Să stau toată viața singur, să trăiesc, nu știu, izolat doar pentru că mi-e frică să nu cumva să dau peste aceeași. Da, viața e despre de toate. Iubirea, relațiile sunt despre de toate. Ce fel de autoritate ești tu pentru tine? Adică ce? Pentru că aici avem o putere cumpărată ăsta, da? Ce fel de persoană sigură pe tine te consideri tu când nu vrei să intri într-o relație, da? Că nu-ți asumi o relație doar pentru că ți-e frică să nu te desparți. Lucrează aici cu tine. Lasă-ți prietenii să te ajute, ori du-te la terapie și rezolvă-ți problemele de genul ăsta. Cred că e frica de abandon aici pentru unii dintre voi problema cea mai mare pe care trebuie să o rezolvați. Frica de abandon care vă face să trăiți singuri cuc sau cel puțin să vă trăiți viața așa din punct de vedere amoros mă refer, în care nu vă mai implicați emoțional. Ok, au vrut să sară două cărți, hai să vedem.
Avem Muntele, prima carte. Avem, nu blocaje, cum se numesc, mai câteodată îmi intră lapsusurile astea de nu mai găsesc traducerea. Obstacole. Obstacole, dar obstacole care se pot depăși. Aici avem, da? Obstacole și depășirea obstacolelor avem în acest mesaj. Avem calul care ne vorbește despre libertate și acțiune, de ceea ce vorba despre tu ești singurul care alege, da? Are libertatea să aleagă când să treacă la acțiune. Tu trebuie să treci la acțiune. Când te vei hotărâ, tu știi. Până când te vei hotărâ, probabil că vei ajunge vei trăi, să zicem așa, o viață mai, nu aș spune complicată, ci vor exista obstacole în viața ta. Și avem iubire, avem corazonul aici. Iubire și o nouă relație, o nouă iubire, dragii mei. Deci, eu aș spune că pentru unii dintre voi este vorba despre voi. Să treceți la acțiune, să îndrăzniți o dată, să vă deschideți, să treceți la acțiune și să vă îndreptați către voi, către propria fericire, pentru că despre asta vorbim, în care tu să fii coerent cu tine, cu ceea ce simți, să-ți respecti ceea ce simți și ceea ce gândești, să vrei să-ți îndeplinești această nevoie de a fi fericit. Așadar, e vorba particular despre tine sau, da, despre persoana ta. Pentru alții dintre voi vorbim despre o nouă relație, ori pentru că se depășesc, da? Se depășesc problemele din relația voastră pentru cei care aveți o relație, însă nu se depășesc de la sine dacă noi nu ne responsabilizăm și nu ne dăm seama că, băi, unde am greșit, hai să trecem la acțiune și să facem altfel lucrurile, da? Și aici vorbim despre o nouă dinamică în relația voastră, ca și cum o luați de la zero. Însă, pentru cei singuri, vorbim despre libertatea de a te deschide din punct de vedere emoțional sau acțiunea. Decide odată să te deschizi din punct de vedere emoțional, incluzând în capul tău și în inima ta să știi foarte bine că a fi fericit nu înseamnă că trebuie să fie totul frumos, așa ca în filme. Da? Fericirea are de văzut și cu bune și cu rele și cu, mă refer la evenimente care se întâmplă în relații prin care toți trecem, dragii mei, acele obstacole, da? Pe care dacă muncim și acționăm, le depășim. Da? Nu putem să trăim cu frică toată viața, să nu mai intrăm într-o relație doar pentru că, vezi, Doamne, am avut, Doamne, relații care tot timpul, nu știu, nu s-au consolidat. Păi nu se consolidează dacă nu se muncește, ce să zic, mai mult de atât nu pot să zic. La capătul cărților avem coroana, succes și orgoliu. Aici ca și cum, ok, dacă e din orgoliu, tu știi. Dacă tu vrei să câștigi, trebuie să fii un pic mai umil. Nu umil să te umilești, ci mai modest. Dacă tu vrei să câștigi, vrei să ai succes, ai grijă la orgoliu, la aroganță. Orgoliul știm foarte bine ce înseamnă. Dacă tu vrei să fii, aici avem ca și cum coroana ne arată o regină aici, da? Și aici avem împăratul. Dacă tu vrei să fii o persoană respectabilă sau respectată, unde este mândria ta? Unde este respectul de sine, în primul rând, ca să atragi persoane care să te respecte? Putem să vorbim la infinit despre aceste lucruri. Peste tot se vorbește despre aceste lucruri. Și în psihologie, și în filozofie, și în toate științele, cunoscute, necunoscute, nu contează, toate vorbesc despre același lucru. Da, eu ce să zic mai mult de atât. Voi știți pe ce poziție sunteți. Sunteți pe poziție de am nevoie să fiu o persoană care în primul rând să mă respect eu și apoi bineînțeles că or să mă respecte ceilalți,
Sau am nevoie să fiu un pic mai modest pentru că sunt cumva prea orgolios sau, ce știu eu, arogant, da? Voi știți. Ui, ok. Hai să vedem ultimele mesaje pentru voi. Leoaica, pardon, nu știu de ce am rămas cu impresia, dar nu, la Taur a ieșit leul. Aici avem Leoaica, care ne spune că ți-ai câștigat toate, ți-ai câștigat, nu știu, poziția. Adică aici ca și cum relaxează-te, că dacă tot ceea ce tu ai trăit ți-a adus un, nu știu, o reputație, un renume, nu știu, un nume, să zicem așa, ți l-ai câștigat pe deplin. Tu ai făcut să fii numit așa sau să ai respectiva imagine. Ia o pauză și reflectă, îmi vine să spun, în cazul tău. Pentru că aici ți se cere coerență. Ți se cere să mai înveți de la alte persoane. Ți se cere să muncești cu tine. Ți se cere să te deschizi și să treci la acțiune către a fi fericit. Ți se cere, în cazul în care vorbim despre orgoliu, ți se cere să fii mai modest. Ți se cere să fii mai, nu știu, deschis către a intra într-o altă relație. E foarte simplu mesajul. Ia-ți o pauză și încearcă să te gândești la poziția în care te afli acum. Poziția pe care ți-ai câștigat-o, tu ți-ai câștigat-o singur. Că e bună sau că e mai puțin bună, tu știi. Mai ai de învățat, probabil. Pentru că îți lipsește într-un fel sau altul o certă coerență. Avem stelele. Îți poți manifesta toate dorințele. Da, putem să ne manifestăm toate dorințele, exact așa cum am spus la începutul etalării. Când ceea ce gândim, cu ceea ce simțim, se vede în exteriorul nostru, în realitatea noastră, ceea ce trăim este ceea ce gândim și simțim, atunci e manifestare, este foarte clar. Tu poți să manifesti. Ce manifesti în viața ta? Pentru că unii dintre voi manifestați, nu știu, o separare, manifestați complicăciune, manifestați vinovăție sau sunteți acuzați de ceilalți, da, judecăți, manifestați lucruri incoerente pentru voi. Poți să manifesti orice. Ce vrei să manifesti aici? Mai gândește-te. Și avem florile, fii sincer cu tine însuți. Această persoană are mâna la gură. De ce nu ești sincer cu tine? Nu pot să spun. Tu știi ce trăiești, tu știi ce simți. Tu știi ce gândești. Tu știi care e realitatea ta. Fii sincer cu tine. La capătul cărților, fă-o pentru tine. Ăsta e mesajul final. Fă-o pentru tine. Tot ce faci e pentru tine. Nu e pentru mine, nu e pentru mama, nu e pentru nimeni altcineva. E pentru tine. Așadar, ceea ce tu trăiești în momentul de față este realitatea la care ai ajuns pentru că probabil nu ai fost cu adevărat coerent cu ceea ce îți dorești. Manifesti ceea ce ești, ceea ce simți, ceea ce gândești și atâta timp cât nu ești sincer cu tine, vei continua să manifesti ceea ce ești. Nu pot să spun altceva. Foarte tare. Da. Ca întotdeauna aceste etalări ies foarte, foarte profunde și sunt foarte explicite din punctul meu de vedere. Nu mai am altceva, dragii mei. O pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao.